Fac voluntariat pentru că îmi place să pun resursele în mișcare. Sunt foarte mulți oameni care vor să ajute și sunt foarte mulți care au nevoie de acest ajutor. La Ajunge Mari, peste 100 de voluntari merg în centre de plasament să le predea copiilor prin joc. Iar asta îi motivează și încurajează pe copii și în același timp și voluntarii devin mai altruiști, mai responsabili, mai toleranți și se simt minunat că pot ajuta la schimbarea unor copii. Așa este corect, să fim unii lângă alții. Toată lumea are nevoie de ajutor. Toată lumea trebuie să știe că suntem unici și putem să ajutăm pe ceilalți prin unicitatea noastră. Fiecare are ceva de oferit. Pentru că fericirea trăiește în noi și atunci când noi o avem, trebuie să dăruim și să învățăm pe ceilalți să dăruiască. Pentru că, dincolo de orice, suntem cu toții oameni și cu toții simțim nevoia să ajutăm pe ceilalți. Și este o bucurie pe care o dorești și pe care o primești în egală măsură. Pentru că fiecare are ceva deosebit de oferit. Are nevoie câteodată de ajutor să descopere. Pentru că toți suntem în special și este important să ne ajutăm unul pe altul pentru a descoperi acel lucru special din fiecare. Mie îmi place să ajut lumea. Gata. Pentru că doresc să iau parte la schimbarea viitorului unor copii, fac asta coordonând echipa de voluntari Ajunge Mari, care merg în centre și predau și ajută la dezvoltarea acestor copii. Păi eu am început să fac voluntariat de la vârsta de 9 ani și pentru mine e ceva firesc, e ceva normal să fac voluntariat și nu văd viața altfel. Am început să fac voluntariat din dorința de a face ceva util alături de alte persoane și pentru a simți cu adevărat că fac parte dintr-o comunitate. N-am fost niciodată genul de persoană care să se plângă și să nu facă nimic. Și m-am gândit că dacă pot să fac ceva în sensul ăsta și pot să ajut cumva, de ce să nu? Pentru că mă face să mă simt bine, îmi dă stare de mulțumire și de satisfacție. Pentru mine, munca în sine e o răsplată și să-i văd pe acei oameni că, într-adevăr, au nevoie de ceea ce fac și îi ajută ceea ce fac.
pentru că am avut timp liber.